Salut și bine ai venit! Astăzi vorbim despre o goană după aur, dar una modernă. Aurul a fost dintotdeauna un simbol al bogăției, nu-i așa? Ei bine, modul în care investim în el s-a schimbat, dar complet. Haideți să vedem cum anume. De mii de ani, indiferent de ce criză a lovit lumea, aurul a fost refugiul suprem. Gândiți-vă la el ca la o ancoră. Este acel activ care, de obicei, își păstrează valoarea atunci când monedele se devalorizează și acțiunile o iau la vale. E practic un element de stabilitate în orice portofoliu. Însă, ce ar fi dacă v-aș spune că ideea asta romantică de a avea lingouri de aur într-un safe este de fapt o capcană? O să explorăm imediat de ce metoda asta tradițională poate veni la pachet cu niște costuri și probleme la care, poate, nu v-ați gândit. Dar, înainte să demontăm mituri, e important să înțelegem de ce aurul e considerat, pe bună dreptate, o piesă fundamentală într-o investiție inteligentă. Istoria lui și faptul că e preferat de investitori de top, ei bine, asta spune cam totul. Și atenție, nu este doar o părere. Vorbim de unii dintre cei mai mari investitori din lume. Ray Dalio, de exemplu, recomandă o alocare destul de serioasă în aur. Și poate cel mai bun exemplu, chiar și Warren Buffett, cunoscut ca un sceptic în privința aurului, a făcut o investiție majoră în 2020. Asta chiar spune multe. Pe scurt, aurul are niște superputeri unice în lumea investițiilor. Acționează ca un scut împotriva inflației, performează bine exact când acțiunile scad, are o valoare reală, industrială și, poate cel mai important, funcționează ca o poliță de asigurare globală în vremuri de criză. Și uite așa, ajungem la decizia fundamentală pentru orice investitor modern. E o adevărată răscruce. Pe de o parte avem calea veche, tangibilă, lingoul acela pe care îl poți ține efectiv în mână. Pe de altă parte avem calea nouă, mult mai eficientă, cea digitală. Diferența e clară ca lumina zilei. Sigur, aurul fizic oferă satisfacția aia de a-l deține, dar vine la pachet cu costuri mari, e greu de vândut rapid și, desigur, există riscuri de securitate. Aurul digital, în schimb, înseamnă eficiență, costuri mici și lichiditate instantanee, adică îl vinzi și îl cumperi cu un click. Acum, haideți să ne uităm puțin la partea mai puțin strălucitoare a aurului fizic. Cred că e timpul să lăsăm deoparte imaginea aia de film cu lingouri în safe și să ne uităm la realitatea costurilor și a dificultăților. Să știți un lucru. Adevărata problemă nu e să cumpere aur fizic. Asta e relativ ușor. Adevărata provocare apare fix în momentul în care vrei să-l vinzi, adică să-l transformi înapoi în bani, fără să pierzi o bucată semnificativă din valoarea lui. Să zicem că alegi calea oficială la BNR. Start. Pierzi instant 5% din valoare. Ăsta e doar comisionul de prelucrare. Mergi la o casă de amanet? Ei bine, situația e și mai rea. Acolo pierderea medie sare la 11%. Gândiți-vă, asta e o gaură uriașă în investiția inițială. Chiar și dacă mergi la un dealer autorizat, unde teoretic ai obține cea mai bună ofertă, tot pierzi undeva la cel puțin 4%. Concluzia e simplă. Indiferent ce alegi, vânzarea aurului fizic înseamnă o pierdere imediată. Și un avertisment esențial, vă rog. Bijuteriile nu sunt o investiție. E o greșeală clasică. Acolo plătești un adaos comercial uriaș pentru manoperă, pentru design, pentru brand. Când vrei să le vinzi, primești înapoi doar valoarea metalului topit, care e mult, mult mai mică. Și acum, soluția. Vestea bună e că instrumentele digitale moderne rezolvă exact problemele astea, oferând o cale mult mai inteligentă și, sincer, mai eficientă de a investi în aur. Iar soluția este surprinzător de simplă. Se numește ETF pe aur. Ce e asta? Imaginați-vă un fond uriaș care deține aur fizic în numele a mii de investitori. Iar fiecare poate cumpăra și vinde bucățele din acest fond la fel de ușor cum ar cumpăra o acțiune, direct de pe telefon, fără bătăi de cap. Iar avantajul e vizibil, nu doar că ETF-urile sunt mai eficiente, dar uitați-vă aici, unele, precum acest Wisdom Tree Physical Gold, chiar au depășit performanța aurului fizic în 2024. De ce? Tocmai pentru că au costuri de administrare mult, mult mai mici și sunt mai eficiente. Deci, pe scurt, cu un ETF vinzi și cumperi instant. Costurile sunt absolut minime. Scapi complet de grija depozitării și a securității. Și, poate cel mai important, poți începe cu sume mici. Este, fără niciun dubiu, cea mai bună metodă pentru un începător de a investi în aur. Și o mențiune rapidă despre alte opțiuni online.
CFD-urile sunt complexe și foarte, foarte riscante, deci clar nu sunt pentru începători. Iar acțiunile companiilor miniere, e bine, ele nu urmăresc mereu prețul aurului pentru că sunt afectate de propriile riscuri de business. Bun, acum că am stabilit de ce să investim și în ce, haideți să vedem și cum anume. Urmează un ghid foarte simplu pentru a face prima investiție în aur fără nicio bătaie de cap. Procesul e incredibil de simplu. Are doar 3 pași. 1. Alegi o platformă sigură, un broker reglementat. 2. Selectezi un ETF pe aur potrivit. Și 3. Aplici o strategie de bază. Serios, e mult mai simplu decât pare. Pe piața din România există mai mulți brokeri reglementați și de încredere. Aici avem o mică comparație, vedem rapid principalele caracteristici. Unii oferă comisioane zero la ETF-uri, ceea ce e grozav, depozitul minim necesar variază și fiecare are funcții unice care pot ajuta un începător. Și pentru început, 2 strategii simple sunt absolut perfecte. Prima, numită DCA, înseamnă practic să investești constant aceeași sumă, de exemplu lunar. Asta reduce riscul de a cumpăra totul la un preț mare. A doua, alocarea fixă, înseamnă să te asiguri că aurul își menține mereu rolul de echilibru în portofoliu. În final, totul se reduce la o întrebare foarte simplă. Lumea investițiilor a evoluat. E clar. Acum, având la dispoziție instrumente moderne care ne oferă eficiență, siguranță și costuri mici, mai are sens oare să ne agățăm de metodele vechi? Răspunsul la această întrebare ar putea schimba complet modul în care ne protejăm averea.